Doar acum. Astăzi ultimul task al sezonului. Am fost și plin de emoții. Echipele Ana, Alex, Gabi. Toți trei gătim. Da. Maria, Mareva, Mageniu. Perfect. Da. Mă ridică? Da. Adică una mare și una mică. Pregătim două sau ce? Deci, frământă. Deci, una mare și una mică? Pentru turta mea. Acum adică Coca o face singuri. Fiecare separat, băiat-fată, cred. Faceți-ne să înțelegem. Facem băieții separat, fetele separat, Coca? Nu, Nu, mă, cu voi. Echipele Ana, Da. Alex, Gabi, ce n-ai înțeles? Echipă, Și da. ce una mică? Dar Dar o n-am- facem singur, adică o facem noi, nu ne aduce Coca. Da, Deci, și dacă acolo la asta se ce? referă. Da. Una mare și una mică. Iar din Coca pregătiți câte o turtă mare și una mică. Deci facem 2 turte sau 4? Sau- Radica cu Seba face pentru Raluca și Ion. Cine, mă? Rodica și? Păi de ce? Sebi nu face cu Margarita și cu Adelina? Nu înțeleg cum Coca o face singur. Dacă practic este pentru cei care au depus actele. Da, n-are nicio legătură. Asta zic. Ce înseamnă? O face singur. Deci tot n-am înțeles. Câte facem turte? Deci câte Câte turte două de facem? fiecare sau Două, una două? mare și una Am mică mai sau citit. una, Una mare și una mică, da. două? Facem de cuplu una mare și una mică? Da, da, da. Una mare pentru băieți și una mică pentru fete. Nu. Dar? Din una se păstrează să le rupă lor deasupra capului și Ha. din aia mică se gustă. Așteptăm Mai mult ca startul, sigur. nu? Bă, da, naiba, ne rupe și Format 4 echipe. Living. Bă, dar spuneți-ne câte de-astea facem? 2? Două e. Uite. Faceți-vă de lucru.
Ceilalți auzi. Mamă, ce miroase, auzi usturoi pe aici. Nu știu, pe acolo. Hai, gata. Doar Rodica cu Sebastian. Am zis că aici avem N-ai voie aici. condimentele mai multe, mai au. Da. O, din aia îl mută. Pac, pac. Păi, arde. Arde, uite, stați puțin calmați-vă la una, Rodica. Păi vezi că nu mai ai luat, dacă ne-ai luat apă, acum ce punem? Folosim asta? Aia pui aia. Start pentru ultimul task din sezonul 4. Concurenții fac în echipe turta Miresi. Iar șef Roxana Blenche vine alături de noi în casa Mireasa pentru cea mai faină jurizare a sezonului. Asta e prietena lui Petrică, nu? Da, da. Nu avem timp. Nu e timp. Și nu asta, ba da, asta e. Nu avem rabdă. Dar nu avem. Ia Zahăr, pune aici, aici. pudră. Nu e. Avem timp? Nu, Nu cred. Nu. Nu cred. Doamna Rodica, am primit toate informațiile. Mai caut o tavă mai mică. N-avem timp, cred. Ca să știm cât o lăsăm la crescut. Avem timp? N-avem timp. Stai un moment. Avem o tavă mai mică? N-avem. Ia N-avem. vedeți, doamna Rodica. N-avem. Nici mai mare. Le-a luat dincolo toate. Mă duc și-o peste. Aveți vreuna? Vă aduc? Vă caut? Da, stai pe una mică. Pune o cană, Ia uite asta cât a tavă. păzească 2 minute. Păi noi nu știu unde să facem. Dăm o cană de aici. O să punem doamna Rodica la microunde. Spuneți-mi de ce aveți nevoie. Tot paharul Căutam o ăsta, tavă mai mică sau mai... puțin spre din compoziție. Dar nu avem. Hai, pune. Îl pun plin. Păi și? Nu, atât. Ai nevoie de ceva? Pune drojdie Mă acolo. duc să caut o tavă și mai mică. Punem în cubuleț să gătești. Da. Uite, dar nu cred că găsești. O sfărăm? Da. Jumate. 15 minute pentru Jumate, cocă. păi vrea mult un pachet ăla. Atât. Hai. Și ia cu lingurița. Din asta ne ajunge să facem două. Aici mai trebuie pus și 7 linguri Da. de zahăr. 7 linguri. Mi-a spus mama. Da? Da. Și câte ouă? 4, nu? 2. Doar De 2. zahăr acolo. Da, așa ca la mama Eugenia. Ce să facem? Și încă mai ia. Gata. Și în camaială. Ia esența. Da. Așa. Uite așa. Iau o lingură? Sau n-am voie? Lasă-mă că o facem la oi. Știți? La Trebuie oi. să lucrăm doar pe partea asta. Nu avem voie pe A, n-avem Doar pe acolo. partea asta, Rodica, da. Dar nu punem lapte mai bine. Ia gata, nu mai. încă puțin. Vedeți? Pe lapte am zis, Maria. Lapte am zis, Maria. Ha? 15 minute. Adu o lingură, nu ai dus lingură. Adică, Avem voie. și să crească? Nu știu. Nu, vreau să știu dacă... N-a pus toată drojdea. Știu Eu zic dacă... că trebuie. Vreau să știu dacă pun drojdie sau crudă. Gata, ajunge. Să o mestecăm. Încălzește un pic. Bag la microunde? Da. Maria, Da. hai mai repede. 2 minute, jumate. N-am pus de copt, am pus drojdie. Păi ce ai pus? Un kil de făină ai pus? Nu, de ce? A? Cât trebuie lăsat? Nu, n-am pus. Știu eu, mi-a scris mama tot ce trebuie să faci. Nu ai. Păi și ce să faci? Știu prea bine ce. Ca să... Mă, ce ai pus? pune Făină praf pe multă? Nu pune praf, un trei de ăla. Puțină sare pune. Da, e Dar adevărat. nu ai praf de acolo. Pune Ba da, puțină avem. sare aici. Păi aveți voi, dar dacă... Nu cred că trebuie, dacă ne-a pus deja de alea. Acum puțin? Și cât trebuie să Mai crească? adu laptele. Da, l-am Ca pus să la iasă microunde. frumos, trebuie să crească frumos. Cum 10 minute? Cu aproximativ. Aia, o jumătate de oră, acolo sus, sub De ce faci aragaz. cu mișto? O jumătate de oră. Dar nu cred că ai. Aia zic și eu. Nu mai pune, nu mai pune. Mă, ce-ai făcut? Unde ai pus laptele? Ai lăsat Doar la unul? să meargă Poate singur? uite, pune mama de asta, să fii sigur. Păi și nu puteți să-l pui și Ați văzut ce din asta? pune și tu. Caramel. Hai, închide și
apasă. Of, Ce-ai făcut cu a noastră? E acolo. Bine, trebuia pus și al meu. Asta mă duce. Ce facem cu A, asta? dacă nu te duce mintea să va... Ia vezi. Vezi că o să câștigăm. Păi cu mixerul ce să faci? Așa. După... Da, pe partea asta. Petrie, Hei. unde ești? Ce fac? Așa, așteptăm. Am găsit prea După plăcut. trebuie... Scoate și în pahar acolo. Grojdea, unde e ai? Lăsat puțin. Dar după o Și asta lingură facem imediat. din asta noi? Și un castron. Și un cafea. A, da, asta am găsit-o, asta o avem aici. Farfurie. Asta o să punem aici, o să punem puțin ulei pe blat. De ce? Asta cred. Am puțin acolo. O scos cu Trebuie topul bătut bine. și cu zahăr. O să mă ocup eu de asta, doamna Rodica, ca să nu vă... Da. O jumătate de pachetel. Hai, adu la pilă. Păi și aia nu e? Eu nu Să-l opărește. înțelesem de ce Acum. zicea Încă 10 Ia secunde. deschide-l, mă, ce să vezi că e facem căldut. filmare. Lasă, nu te lua după ele. Mai e? Mai era aici. E căldut? Da, da. Dă-l un coa. Asta e Da, toată? e căldut. Ți-l mai las, Maria? Nu, nu. Nu? Hai, adu pune-l aici. Sunăm puțin. Stați aici. Pune aici în mijloc. Nu e Faci să... tu? Da. Nu se Rămâi schimbă tu? gustul? Da. Dă-i. Hai, mă? Acum îi dau Asta doamna e un Rodica. castron mare, Maria. La ce? Păi intră un kil de făină ce ai făcut Cu ce? aici. Cu praf de copt în urmă de drojdie? Și ce se De schimbă? oțet, am un pic de oțet destul de acolo. Oțetul, mă, și oțet. Ferească Dumnezeu. Ăsta e bun, nu? Să fie mireasa dulce, taci. Aoleu. Așa? Bun. Esență avem? De vanilie avem. Oricum aia de rom nu-mi place. Nici mie. Gata, gata. Alina, nu știu, o zis că Vrei să turta, o mestec turtă eu? mare trebuie să fie rotundă sau nu? Ia. Că n-am fost să Hai, fă-i Cât tu mai altceva. avem? Avem 15 minute, adică Asta știu. mai avem vreo 10, de fapt. Dar dă-i să se topească Păi da. zahărul ăla. Mama vrea ca aia. Hai, fă altceva, că mestec eu mecheria. Că trebuie rece. Cald. Păi de ce nu vrei să băgăm repede la microunde? Aprinde cuptorul ăla. Nu știu să-l aprind. E aprins. A, e aprins. Nici eu. Vrei să-l pun repede în microunde un pic? Ha? Pune-l pe o farfurie, da, 30 de secunde atâta. Mai bate un pic acolo. Hai, da, Gabi. Hai, da. Trebuie dintr-un kilogram făcut. Din toată fâină, către 2 turchi. Bă, Gabi. Vorbește frumos, Alex, când gătești. Cu iubire, cu dragoste, cu pasiune. Dă invers, în sensul vieții. Nu se taie. Ce să Dar se trebuie mestecat în sensul acelor de ceasornic. Deci satornic. De statornic. O pui pe toată? Un kilogram. Nu pun toată. Și nu trebuie să facă cât e așa e de mare. Hai că am obosit. Alex, E suficient atât? A, păi dacă faci așa, Gabi, până mâine... Ia zi, suficient sau mai pun? hai, făină, dă-i. Dă-i, Alex, dă-i. Ce să dau, că... Ce făceam eu singură asta, că habar n-aveam. N-ai cum pentru prima oară să faci să-ți și iasă. Haideți, să Mai că pe spun sau e suficient? Și mișto rătund tu. Ce? e sare mai. Ce? Un tupit. Hai, tort. Da. Nu. Cum câte un pic sau cum pun? Dă-i mai lui Alex, care are mai multă forță. Hai. Păi da, ea a zis că nu, ea dă în toate sensurile acum. Ce faci? Cam 100 de grame, pune-i la 2-lea. Hai, treacă bine. Stai. Dar nu mai avem și noi un tel? Dă încoace, că nu trebuie cu tel. Cu lingura. Am dat s-a lipit de Dacă ăsta. trebuie să frână. Mamă, ce zici că ești moală. Mai pui și unul ăla. Mai bine luam ăla ce. Pune un
tu. Nu, ar trebui să dostească și apoi... Hai că 15 minute trebuie făcute. Coca asta. Nu mai aduce fărină. Mai bine o luam ăla. Sau cu mâna mai bine. Păi cu mâna fac acum. Păi hai, bag mâna. Unde că este ar trebui să dostească un pic și lăsat și apoi... Hai. Numai că-l faci și-l bagi. Mai toarnă făina, Ana. Toarnă și așa. Gabi, am mâncat un punct. Cât mai să Nu știu ca mama făină. Făină? Hai că pun făină. Las că nu-i pune. Măsurat așa. Mai ales fărină. Arată că a luat din ăla pentru pișcot. Aha. Știi ce zic? Uite că... Mai pun? Da, pune. La rețete și îl puneau așa să... Ai văzut ce gustos e? Exact. Am pus un pic pe lângă. Hai, ales. Ne pregătea fărină. Stai, nu turna aici să nu pe turn. Unge toată tava asta, unge-o cu unt. Pe cu ăsta care mi-a rămas. Ia. pui mai mult lapte. Din două, nu. Să plecăm de la... Hai, nerfangat. Mai vrei să fac și eu, Gabi, în mămăliga asta? Punem și un pic de esență, ia ce ai eron. Să-mi spui cât ăsta mai pun. Asta trebuie să dostea și apoi pus la tavă. Nu poți să pui și margarină. Nu! Ce să pui? Nu cheamă să închis. Da, cred că mai e și un frigider la băieți. Zahăr, vanila, trebuie? N-am mai pus. Nu mai îmi trebuie. Ai pus să iei ce ai. Și pe margine să dai. Îmi bag eu mâna. Ce să bagi tu mâna? Îi face mai nu. Ne mai dați 5 minute în plus, vă rog. Dar nu suntem experți. Gata. Gata? Începători. Începe să pune și pune toarnă-mi unt. Ce să fac? Unt. Toarnă-mi unt. De că-i tornul. Mult? Aoleu, torn pe dos, Alex. Dar mai contează cum torn. Nimic nu face bine. Mai pun? Da. Dar pune mâna ailaltă, dă-mi-o cu dreapta, nu cu stânga. E cu dreapta. Asta e dreapta. Strânge-te de acolo că vreau să-l 6 august. Strânge-te aia stă aici. Numai fărină nu lasă. Strânge-ți tătă aia. Mai pun? Numai laptele și fărină. Mai pun? Așa, hai. Lasă-mi laptele și fărină că mai trebuie să... Ce? Încurajează, zici tu că face bine. Faci foarte bine, dar o torn invers. Ia un jervețel, Ioa, și mi șterge aici. Mai pun? Hai, Alex, că parcă sunt soacra ta. Ești? Hai că nu-ți mai pun. Mai pun? Nu mai pun? Stai că eu mi s-a... Nu, dacă ar fi niște stafide până turtă. Cred că avem în parte, nu avem? Așa uite, vezi dacă este. Da, putem pune până la lot. Se cu stafide, dacă da, nu lăsă. Ești, Alex. Uite, vezi ce ale au stafide. Pe acolo știu, uite. Mai pun? Mai pune niște făină. Ce vă las doar făină? Lasă-mă, ce mai lasă-mă un pic. Mai lasă-mă un pic. De că mai fac și eu. Dacă sunt mânjită eu, la ce să te mai mânjești și tu? Nu? Nu sunt? Hai, mai pune. Gata, cu făina. Și ține-mi și mie bolul ăsta. Deja au făcut aluatul. Mai pun? Hop, uite pe Gabi, ce de
Că-s gata. Mai pun E făină? tare moale, nu? Da. Așa trebuie luat. Voi doar la câtă făină? Păi nu vezi că se lipește încă. Păi, lipicioasă trebuie să fie, Ana. Păi da, dar nu să rămână pe mâini. Nu-i bai, că trebuie să la suge întâi așa. Sau o cruce. Stai așa, că uite, am făină, mi-a turnat mâna Ana până